Bine ați venit, bine ați revenit, dragilor din Zodia Rac, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou la o nouă lectură pentru perioada următoare, din luna august, perioada cuprinsă între 17 până pe 23 august. Așa că, dragilor toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Rac, această lectură este de asemenea și pentru voi. Nu uitați, dragii mei, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. În altă ordine de idei vreau să vă mulțumesc tuturor celor care sunteți alături de mine, care mă sprijiniți prin like-uri, prin comentarii frumoase, prin gesturi de apreciere și prin gândurile voastre bune, așa că mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți noi pe acest canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum haideți să vedem care este energia voastră în această nouă săptămână de august. O energie de pământ mai așezată. Haideți să vedem și ce anume va pune în mișcare această Venus, o altă planetă care guvernează zodia de pământ Taur. Și să vedem și cum se va manifesta această energie în această săptămână, 17-23 august. Cum se va manifesta această energie? Păi cum să se manifeste decât tot printr-o zodie de pământ. Avem aici o energie masculină din Fecioară. Dragilor, voi în această săptămână sunteți într-o perioadă cu energie destul de stabilă, orientați așa pe lucruri practice, cu atenție mai mărită așa spre muncă, spre bănuți. Pentru voi va conta foarte mult. Sunteți conștienți probabil că pentru a rezolva o anumită situație sau obține ceva ce vă interesează, trebuie să depuneți un efort constant și sunteți mult mai interesanți pe rezultatele pe termen lung. Acum, Venus va pune această energie în mișcare. Eu spune, veți reuși să atrageți oamenii, veți reuși să valorificați ceea ce este frumos în viața voastră. Eu aș zice că pentru voi va fi important în această săptămână, așa cum am mai spus, nu doar posesiunile și bănuții, ci și iubirea, dar nu orice fel de iubire. Iubirea care se și demonstrează cu fapte concrete. Această energie masculină din Fecioară îmi spune că veți fi foarte analitici, foarte preciși, foarte bine organizați. În general veți judeca și veți vedea anumite situații dintr-o perspectivă mai logică, mult mai atentă. Atenția asta către detalii vor face diferența și e posibil ca voi să nu mai acceptați chiar orice, să deveniți un pic mai critici. Să aveți această tendință de evaluare critică și să vă ridicați un pic și standardele în același timp. E o schimbare în ceea ce vă privește. Pentru că, așa cum am mai spus încă de la început, voi veți fi cu picioarele mai bine înfipte în pământ. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Rac în săptămâna 17-23 august, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental.
E ceva aici ce nu, parcă nu vă lasă să vă mișcați. Ia să eliberăm noi un pic energiile. Da, așa, da, încă o dată. Altă viață. Haideți să vedem. Și avem un as de cupe. Posibil să aveți unii dintre voi ceva interviu. O regină de monede, magicianul, marele preot. Dragilor dragi, două arcane majore pe partea sentimentală, atât la cei care sunteți într-un cuplu, cât și la cei care sunteți singuri. Și ca zodii aici văd zodii de pământ, într-adevăr, Taur, Fecioară sau Capricorn. Avem zodia Gemeni și aici încă o dată zodia Taur. Hai să le și clarificăm. Te rog, pentru dragii mei din RAC, săptămâna 17-23 august. Numai un pic. Copăcei mei. Bun. Hai să clarificăm și regina de monede. Clarificăm regina de monede, te rog. Clarificăm magicianul. Clarificăm marele preot. Clarificăm marele preot. Și clarificăm surpriza. Bine, se simte această energie de pământ, să știți, în lectura voastră. Clarificăm surpriza. Nu e bine, nu e așa. Bun. Haideți să vedem, pe partea muncii, ce vă spun, există ori vreun interviu, dați vreun interviu în această săptămână, ori pur și simplu apare o colaborare extraordinar de bună cu o persoană cu care veți simți în mod surprinzător o anumită conexiune. Un fel de gând la gând cu bucurie, ca să spunem așa. Apar oportunități noi legate de muncă care chiar se pot concretiza, în care voi posibil chiar să faceți o impresie tare bună și asta tocmai pentru felul în care sunteți voi. Pentru că această regină de cupe vă poate reprezenta foarte bine pe voi, reprezentând zodiile de apă. Iar de aici pleacă acest as de cupe, dorința voastră de ceva nou, de la modul, cum să spun eu, e ca și cum ai simți efectiv că vrei să faci poate o schimbare, vrei să faci acest pas la nivel profesional. Asta dacă nu vorbim, cum am mai spus, de un interviu în care voi veți face o impresie bună. Pe partea bănuților avem o regină de monede, zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, provenită de la un 6 de, ia să vedem, nu e decât una, de la un 6 de monede. Pe partea banilor, asta îmi spune că ori ați avut ceva, vreun câștig, vreun bonus, pe o perioadă, e adevărat, mai temporară, sau poate ați primit un cadou financiar, o anumită recompensă, un anumit sprijin din partea cuiva. Și cu regina asta de monede ar spune că veți ști să administrați, cel puțin în această săptămână, acești bani, aceste resurse, în așa fel încât să aveți cât de cât o siguranță materială. Da? Apare o gestionare foarte inteligentă a propriului vostru buget. Chiar dacă veți face cumpărături sau investiții, ele vor fi unele prudente. Unii dintre voi chiar se gândesc, nu știu, să schimbe aici ceva prin casă sau să vă cumpărați, să vă achiziționați ceva care să vă aducă un anumit confort acolo unde voi locuiți. Dar asta, cum am mai spus, printr-o surpriză bănească, prin ceva care are și un ușor, are o tentă karmică. E ca și cum
Poate și voi la rândul vostru ați ajutat pe cineva la un moment dat cu ceva sumă de bani. Nu știu dacă banii ăștia vor veni de la aceeași persoană, dar clar că are și această tentă karmică. E interesant acum, pentru cei care sunteți un cuplu, care formați o relație, avem magicianul, avem aici vorba de nu doar de comunicare, de folosirea tuturor aturilor pentru a obține ceva. De unde pleacă? De la împăratul. Dragilor, nu știu dacă zodia Berbec vă spune ceva sau zodia Gemeni. Poate voi aveți legătură în mod direct pe lună, Venus sau ascendent, sau pur și simplu e vorba de poate o legătură cu partenerii, nu e obligatoriu, eu fac datoria să vă spun. Ce îmi spune acest împărat? Îmi spune că vorbește de cineva destul de responsabil față de familia sa, față de relația sa. Există aici, probabil că ați avut niște discuții destul de serioase vis-a-vis de viitorul relației voastre, de ce nu? Sau vis-a-vis de un plan în comun, dar totuși e cineva aici care are această atitudine de autoritate, să-i spunem așa, lucru care duce la magicianul. Iar magicianul spune, știi, nu știu, e unul dintre voi care este, nu spune neapărat rigid, dar care se ocupă, Doamne, relația noastră trebuie să nu-i lipsească nimic, să avem bănuți, să avem tot ce ne trebuie în casă. Poate nu este cel mai drăgăstos, drăgăstoasă, emoțională, sau poate să fie, dar nu arată. Și avem aici pe cineva foarte jucăuș, în schimb. Iar această joacă și aceste mici drăgăleșeni, aceste mici surprize care pot apărea în viața voastră de cuplu, vor aduce așa totuși un strop de culoare în sânul relației voastre. Cumva ieșiți așa din această rigiditate, pentru că voi sunteți și o zodie de apă, zodiile de apă în general sunt mult mai sensibile pe partea asta emoțional sentimentală. Și cu magicianul aici eu spune că vă ajută aceste schimbări mici să schimbăm pozitiv, da, relația voastră. Cei care sunteți singurei, avem Marele Preot, el provine de la un 6 de bâte și un 3 de bâte. Dragilor, la voi, nu știu, aș zice că voi într-adevăr căutați ceva stabil, căutați o relație care să fie bazată pe ceva în comun. Voi căutați parteneri cu aceleași principii, aceleași credințe, aceleași valori ca și voi. Și dacă voi ați avut șansa unei cuceriri și ați rămas cumva într-o așteptare, în așteptarea unui răspuns. Totuși, în această situație trebuie să vă spun că Marele Preot poate să ne vorbească și de niște așteptări prea mari. Și aici trebuie să aveți, voi oricum o să fiți în această săptămână, cei singurei, într-o stare de expectativă. Ia să vedem ce îmi răspunde, ia să vedem ce îmi spune sau ce va ieși de aici, pentru că totuși am un 6 de bâte aici. Da? Voi atrageți persoane. Dar ce e curios că voi atrageți de acele persoane care, ce să vezi, vă apreciază mai mult realizările, poate, succesul vostru, decât poate pe voi înșivă. Sau invers. Voi să fiți atrași doar de persoane care caută un anumit statut, o anumită imagine și nu, de fapt, autenticitatea. Da?
Avem cu treiul de bâte aici șansa de să vă întâlniți cu anumiți oameni, cu anumite persoane, dar, așa cum am mai spus, Marele Preot aici, grijă să nu fiți ori prea selectivi, ori prea critici. Sau să vă creați tot felul de așteptări prea mari și în felul ăsta să pierdeți poate ceva mult mai potrivit pentru voi. Acum, Marea Preoteasă este surpriza săptămânii, ea provine de la, ia să vedem, un 8 de bâte, ceva ce s-a mișcat destul de rapid și multă acțiune aici, un paj de cupe. Și dacă voi ați avut șansa, surpriza săptămânii se poate, cum să spun eu, axa pe orice domeniu al vieții. Chiar și pe domeniul creativ, profesional, în mare parte din ce văd eu aici. Dar avem judecata și avem și pusnicul. Voi a revenit ceva din trecutul vostru într-un mod foarte rapid. Și voi a trebuit să dați dovadă de foarte multă inventivitate, creativitate. Poate oricare veni, poate o persoană din trecut încercând o reîncălzire a relației. Cert este că pe voi lucrurile astea v-au cam făcut așa să vă cam izolați. Și toate aceste lucruri duc la Marea Preoteasă, care îmi vorbește de, special să știți că Marea Preoteasă reprezintă zodiile de apă. Veți avea un moment în care va trebui să aveți răbdare, să observați foarte bine ce se întâmplă în jurul vostru, să rețineți aceste informații pentru voi, cel puțin deocamdată. Și eu aș mai spune că e bine atunci când lucrurile par să se precipite foarte rapid, să nu vă grăbiți. Dragilor, mai putem vorbi și de o informație, un mesaj, o veste, care apare foarte repede. Da? Trebuie să ținem cont că pajul de cupe mai poate să fie și un mesager. Deci, un mesaj, o veste, care nu vine neapărat cu toate explicațiile. Da? Judecata, așa cum am mai spus, e ceva din trecut, revine în atenția voastră, poate pentru a rezolva o dată pentru totdeauna, sau apare ocazia ca voi să luați o decizie importantă. Este, orică sunteți voi, orică este o altă energie cu energia pusnicului, este cineva care a stat retras, cineva care a gândit, cineva care a avut nevoie de timp înainte să facă un anumit pas. Toate acestea duc la această Mare Preoteasă și, așa cum am mai spus, nu totul trebuie spus imediat. Există ceva care trebuie intuit sau descoperit treptat. Și bine ar fi ca voi să păstrați un soi așa de mister, să nu prea dați sfară în țară. Da? Oricum, nu veți afla din prima. Trebuie să fiți înțelepți. Nu veți afla toate informațiile. Asta vă va face poate mai atenți această veste care vine așa pe nepusă masă. Hai să vedem mesajul final pentru voi, dragilor din RAC. Mesaj, te rog, pentru dragii mei din RAC, săptămâna 17-23. Ia să vedem că s-au aruncat pe aici toate. Și avem două mesaje. Avem al treilea pătrar de lună și nodul sud.
Mhm. Care, ce să vezi, ne vorbește despre ceva din trecut. La voi, dragilor, a spune că e nevoie de niște ajustări. Și chiar este necesar, este nevoie de o schimbare, de o corectare, unei direcții, a unei situații, ceva care nu mai poate continua în forma în care a mers până în prezent. Pe de altă parte, cum am mai spus, nodul sud, ce să vezi, ne vorbește de trecut. E posibil ca ceva din trecut să vă țină să bateți pasul pe loc, pentru că vă agățați ori de ceva vechi, că e o situație, că e o teamă, că e un mod de a privi lucrurile. Așa că împreună aceste două mesaje, practic vă spun, e momentul ca voi să schimbați ceva, să nu mai lăsați trecutul să vă țină pe loc. Și cum? Păi făcând niște schimbări, făcând niște ajustări. Da? Adică nu vă mai întoarceți la ceea ce vă ține în trecut, faceți schimbările necesare, ajustările necesare în așa fel încât lucrurile să înceapă în sfârșit să se și miște. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu, desigur, vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați, desigur, ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.